Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie și vreau să vă doresc la mulți ani celor care sărbătoriți, bineînțeles, ziua de naștere sau care sunteți născuți în luna noiembrie, da? Cunosc persoane care sunt născute în luna noiembrie, așa că vă pupăcesc pe toți. Una în special pe care știu că mă urmărește pe acest canal, te pup, iubita mea frumoasă. Și o prietenă, cea mai bună prietenă mea sau prietena cea mai longevivă din viața mea de când eram în liceu, care locuiește pe lângă Madrid, pe aici, pe la noi prin Spania. Nu știu dacă o să vadă acest material, însă dacă îl vede, îi spun la mulți ani și pe această cale, cu toate că o să o sun. Așa că, dragii mei scorpioni, astăzi vom face etalarea diferită, nu astăzi, probabil de acum înainte, pentru că eu am nevoie de foarte mult timp de acum înainte, de-aia am și întârziat cu etalările, pentru că am avut o grămadă de treabă în casă la mine, plus de asta am început o lucrare stomatologică și va dura probabil 6 luni, un an de zile și am avut 3 zile în care n-am putut să deschid gura să vocalizez, așa că probabil va fi un pic mai complicat. Am nevoie de educație, să spun așa, pentru a face etalările mai scurte, așa că astăzi vom scoate un card din acest minunat oracol ca energie principală a lunii noiembrie și apoi vom scoate clarificări. De aici, din acest set de cărți, vom scoate provocarea și surpriza și să sperăm că va ieși cel mult 20 de minute acest material. Bun, la mulți ani încă o dată și hai să începem. Ok. A sărit un card care spune cere ajutorul. Dragii mei, vreau să rămână clar de la bun început, nu e pentru toată lumea, da? Nu toți scorpionii sunt într-o situație, hai să o numim urâtă, într-atât încât să aibă nevoie de ajutor. Doar cei care, să aibă nevoie de ajutor, nu, să aibă nevoie să ceară ajutor, că e diferit. Doar cei care se regăsesc în această stare sau în această, nu știu, poate că este o problemă cu care vă confruntați de mult și nu-i găsiți o soluție, cereți ajutor, nu neapărat că e vorba despre ajutor emoțional, poate fi ajutor de orice tip. Cereți ajutorul pentru că veți găsi, da? Veți găsi persoane care să vă ajute. Acum, la capătul cărților avem acest lucru nu e pentru tine. Asta este o avertizare. Nu știu la ce vrea să se refere. Poate că tu vrei ceva, ți s-a pus pata pe ceva și ții cu tot din adinsul să posedezi acel ceva, posedezi sună ciudat. Vrei neapărat acel ceva, fie că e un lucru, fie că e o persoană, fie că e un eveniment, vrei tu să faci, uite, o chindie la Casa Palatului, ce știu eu, habar n-am, zic o tâmpenie, da? Nu e pentru tine, e ca și cu nu. Orice lucru pe care tu ți-l dorești, atât de căpos, să zicem, și vezi că cu cât mai mult tu vrei să ajungi la acel lucru, acea persoană, acea situație, e ca și cum ai piedici și nu ajungi acolo, de ce să te mai încăpățânezi să insiști? Pentru că e clar că ți se spune, nu e pentru tine. Dacă n-ai reușit să ajungi în punctul în care să apuci acel lucru și să îl faci al tău, e clar că nu e pentru tine. Cere ajutorul poate să fie, cere sfaturi sau caută maniera în care să înțelegi, ajută-te tu singur, caută informații. De ce nu pot să ajung să îmi împlinesc dorința asta căpoasă? Că vreau nu știu ce. Poate vrei o afacere și ai tot timpul piedici. Piedici în ce sens? Te trimit de la un birou la altul, vezi că s-au scumpit, de când tu ai început să-ți dorești lucrul ăsta, s-au scumpit din ce în ce mai mult, localurile și nu-ți mai permiți, da? Habar n-am. Ai o programare să-ți scoți actele și ajungi acolo și rezultă că îți zice ăia că nu e adevărat sau nu că nu e adevărat. Mă rog, Doamne, piedici, ne înțelegem, da? Ce înseamnă piedici? Așa că
caută informații sau caută ajutor care să te ilumineze odată, că n-ai de ce să mai alergi aici după muște moarte, cum s-ar zice, da? Mi-am inventat fraza asta. Hai să vedem la ce se referă și ce altceva mai avem. Wow, avem numărul 76 aici, mi-a atras atenția, doar la voi și la fecioară mi-a atras atenția, cred că la fecioară era. Numărul de pe card, 76, ori sunteți născuți în 76, poate, unii dintre voi, da? Așa că aici avem, uite, un as de monede. E posibil să fie din punct de vedere financiar, dar poate să fie și vorba despre o relație serioasă. Regina de spade, 3 de bâte, ok, mai vreau încă 3 cărți. Cavaler de cupe, 9 de monede și mai vreau carte. Cinci de bâte. Ok, la capătul cărților, ia uite. Uite-l pe șeful tău, moartea. Avem aici, l-avem pe Pluto. Dragii mei, dacă după ceea ce tu alergi are legătură cu, bine, indiferent cu ce are legătură, că are legătură cu iubirea, că are legătură cu banii, aici vorbim despre o stabilitate pe care ți-o dorești în viața ta. Fie din punct de vedere emoțional, fie din punct de vedere material, fie amândouă. Na, fiecare știe. Poate că unii dintre voi sunteți preocupați pentru viitorul vostru, da? Îngrijorați de, Doamne, dacă nu reușesc, da? Dacă nu reușesc să încropesc aici o stabilitate, o bază, da, o fundație, aș spune că aici, nu știu dacă neapărat ești îngrijorat, regina de spade e prea mândră ca să recunoască că e îngrijorată, însă este foarte critică și inclusiv autocritică cu ea însăși, da? De ca și cum o să fac și pragmatic în același timp, o să fac pe dracu în patru să ajung acolo. Ideea este că aici ceva din ceea ce tu îți dorești în legătură cu această stabilitate nu se pupă, ceva fuge pentru că nu o să fie benefic pentru tine, nu pentru că viața e rea cu tine și ți-l îndepărtează, da, acel ceva. Nu e benefic pentru tine. Poate că aici faptul că ți se spune cere ajutorul în cazul în care e o persoană, de exemplu. Doamne, uite, vreau, Scorpionul nu aleargă în general după persoane. El e destul de, hai să-l numim, nu știu dacă, dar nu e vorba de orgolios, e vorba de respect de sine, da? Scorpionul nu aleargă după altcineva, în general. Dar aici e vorba despre dacă tu înțelegi că indiferent cât ești tu de determinat, indiferent cât ești tu de hotărât să obții pe viitor această abilitate și vorbim despre o persoană, îți dorești acea persoană cu tot să rămână în viața ta sau îți dorești persoana care doar ce ai cunoscut-o să rămână în viața ta cu orice preț, atenție aici, și vezi că acea persoană ori se îndepărtează de tine, ori e din ce în ce mai departe, ori, nu știu, nu-ți răspunde la mesaje, se pitește, da? Vezi că nu e, Domne. Încearcă să accepti faptul că, ok, persoana asta nu o să-mi facă bine sau relația noastră nu o să fie una sănătoasă dacă mai alerg mult după ea. Da? Poate avea, insist, legătură cu această persoană, poate avea legătură cu o persoană, această poveste, dar aici este un soi de, nu știu dacă există neînțelegeri între voi sau diferențe foarte mari între voi doi.
ori nu pupați deloc unul cu celălalt, ori diferențele de mentalitate, de comportament, nu știu, hai să spunem că unul e mai elegant și unul e mai umil, aș spune, într-un fel sau altul, sau poate, unul e mai mândru, dar nu știu dacă neapărat vorba de mândrie, unul e mai, domne, mai așa, de cu sânge albastru, cumva, da? Și celălalt e mai din popor și mai inocent, atenție, în același timp. Da? Poate să fie o persoană deschisă, iubitoare, dar e cumva necrescută încă, nu a ajuns la un mare nivel, nu financiar, ci un nivel de dezvoltare, să zicem, a personalității sale. Da. Și aici e ca și cum tu știi că nu pupați. Faptul că tot insiști să rămână în viața ta persoana asta, de ce? Tu știi, este singurul, hai să spunem, secret al Scorpionului, vi-l zic acum dacă vreți, că nimeni nu o să știe niciodată care sunt motivele Scorpionului pentru care își dorește cu adevărat ca ceva să rămână în viața lui. Nimeni nu o să știe. Scorpionul este persoana cea mai nu închisă, ci privată. Nu o să dea din casă niciodată tot. Așa că doar tu știi de ce această persoană, această situație, această ciofia, dorință de stabilitate, de ce ți-o dorești și mai ales așa, cum ți-o dorești, cu tot din adinsul. Moartea vine și spune că e nevoie de niște schimbări profunde sau, hai să le numim așa, radicale în viața ta. Doar tu poți să faci schimbările astea, tu știi foarte bine ce înseamnă schimbări profunde. Schimbările care poate ar trebui să le faci într-un fel sau altul este să ții cont de tine, de poziția pe care o ai, de cine ești tu și la nivel mental și la nivel, nu știu, de aparență, să spunem așa, cine ești tu din punct de vedere al respectului de sine sau cât de mult preț sau valoare, cât valorezi tu, conștientizează odată cât valorezi, ca să nu mai alergi după ceea ce într-un fel sau altul nu se pupă cu tine, domne, nu se pupă, nu mai insista. Acum, dacă nu e o persoană și este o situație materială sau un proiect, rezolvă-ți întâi și întâi contradicțiile din tine, pentru că este posibil ca în tine să se dea o luptă care să tragă de tine când în stânga, când în dreapta. Adică proiectul respectiv poate că este unul pe care tu îl iubești foarte tare, îți place ceea ce faci, însă ai multe contradicții, pentru că, hai să zicem, dacă vrei să pui ceva pe piață, trebuie să existe foarte multă coerență și siguranță. Și când nu există coerență în tine, în legătură, mai ales în legătură cu ce înseamnă respectivul proiect, dacă e un proiect pe online, poți să-l faci, nicio problemă, pe online încăpem toți. Dacă vrei să faci un proiect într-un local fizic, da, atunci vorbim despre anumite reguli, legi care trebuie să respectate, da, ține de primăria orașului în care locuiești, trebuie să faci într-un anume fel lucrurile, trebuie să-ți deschizi, hai să spunem așa, orizonturile, da? Mintea, deschideți mintea și zi, ok, stai, că trebuie să văd toate, da? Panoramic trebuie să văd cum să fac proiectul ăsta. Și când văd că am piedici, e clar că nu e ok pentru mine să mă bag în chestia asta. Poate că pentru alții dintre voi, da? Dacă sunteți căpoși și nu vreți să înțelegeți că poate trebuie să vă informați un pic mai mult, poate e vorba doar despre asta, nu e vorba doar de faptul că nu e pentru tine în totalitate, nu e pentru tine în felul în care tu vrei să faci lucrurile. De-aia ți se spune, cere ajutorul, du-te, informează-te peste tot, pe la toate birourile, habar n-am ce e de făcut.
Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o mutare sau poate e vorba despre poate un proiect de viitor care are legătură cu mutarea. Te muți din România în altă țară sau din altă țară înapoi în România sau din altă țară în altă țară și așa mai departe. Asta vrei, poate că asta vrei, nu zic că nu. Ideea este, clarifică-te odată ce vrei cu adevărat și nu fi orgolios să nu cere ajutorul în cazul în care ai nevoie. Nu e vorba ca tu să apelezi la cineva care să zică, căruia să-i ceri ajutorul gen ajută-mă, nu știu, cu bani sau ajută-mă să-mi găsesc o locuință în țara respectivă dar ca să te ajute într-atât încât să rămâi dator, pentru că Scorpionul, o altă fațetă este că nu-i place Scorpionului să datoreze nimic nimănui și nu doar Scorpionului, ci și mult mai multor altor zodii, însă e o altă caracteristică. Însă, în momentul în care tu accepti, pentru că e vorba despre a accepta. Da, domne, eu știu că am nevoie de ajutor, sunt foarte orgolios și nu vreau să cer ajutorul, însă nu-ți rămâne altceva de făcut, pentru că pare că vor veni anumite, nu știu, vor fi anumite indicii care să-ți arate că nu este pentru tine modul în care tu vrei să obții acel ceva. Cam asta pot să spun. Hai să vedem. Provocarea. Care este provocarea pentru scorpioni în luna noiembrie? Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Aici e vorba despre încredere. Ești provocat să începi, nu știu, îmi vine să spun de la zero. Ceva trebuie început de la zero. Poate că e un nou început aici. Ca tu să ajungi la acel nou început, ești provocat să rămâi acolo, pe această linie, da? De a începe ceva nou. Însă, primul indiciu în luna noiembrie este despre a cere ajutorul în orice fel. Inclusiv, ți-am spus că nu e vorba doar despre, e vorba inclusiv despre un sfat, aș spune, da? Așadar, încearcă să te pregătești pentru un nou început. Despre asta este vorba. Ești provocat să o faci. Hai să vedem cu ce vine la pachet această carte, această provocare. 6 de cupe și 7 de bâte. Aș spune că aici este vorba despre a depăși tu anumite limitări. Poate că unii dintre voi, soarele ce înseamnă în tarot? Înseamnă fericire, înseamnă succes, înseamnă eliberare, iertare, iluminare, da, conștiință, înțeleg și așa mai departe. Dacă ești provocat să introduci din nou această energie în tine, da, sau în viața ta, este pentru că ceva din trecutul tău te ține pe loc, ceva din trecutul tău te împiedică să se vadă niște, nu știu, un avans, un progres în viața ta. Trebuie cumva să depășești sau să faci, nu știu dacă să faci pace cu un trecut, ci pur și simplu să pui limite acelor nostalgii, doruri, habar n-am ce sunt ele în capul tău, într-atât încât să poți să ajungi din nou să te bucuri de viață. Ești cumva provocat să te bucuri în continuare de viață. De ca și cum soarele ce înseamnă? Soarele răsare, dacă ne gândim așa metaforic, bine, metaforic nu, fizic, că se vede în fiecare dimineață răsare soarele. Iarnă, vară, primăvară, toamnă, soarele există și va ieși și se va arăta în fiecare zi. Chiar dacă e norat și noi nu putem să-l vedem, el iese, că de-aia e lumină afară, da? Ideea este ca și cum tu iau ca pe provocarea de a accepta începerea unei noi vieți, sau începerea unui proces de eliberare a unui trecut care te împiedică să crezi sau să te bucuri din nou de viață. Nu pot să spun altceva. Foarte interesant aici. Hai să vedem surpriza. Surpriza pentru scorpioni.
Fi prioritate în viața ta. Mă uit ca în chiorâș așa că nu mi-am luat ochelarii cu mine aici și nu prea mai văd, da, și eu îmbătrânesc. Să fii prioritate în viața ta sau fă-te prioritate în viața ta. Dacă o luăm la nivel surpriză, poate că unii dintre voi veți avea parte de niște, nu știu, evenimente din astea care să vă facă să înțelegeți că trebuie să vă prioritizați. Să vă gândiți la voi. Dar nu în sensul ăsta în care am văzut în propria etalare, da? Nu în sensul de mă căpoșesc aici și vreau, domne, așa cum vreau eu să fie și bla bla bla. Nu. Nu. Este despre un soi de armonie. Dacă ne uităm atent la ambele carduri, atât provocarea cât și surpriza, avem două persoane care pictează, da? Și nu e vorba de a apuca de pictură, e vorba despre, ați dat seama că e vorba despre un soi de energie, de pace, de bucuria de a face ceva cu mâinile tale, de ceva ce îți aduce satisfacție, poate fi inclusiv un desen dacă te calmează, dacă te relaxează, dar este vorba despre o energie de bucurie, de a face ceva cu drag, cu bucurie pentru tine. Așadar, evenimentele care vin către tine sau vor veni către tine în această lună sau mai devreme sau mai târziu, nu are importanță, vor face în așa fel încât, vor fi în așa manieră încât tu să înțelegi că trebuie să te centrezi ca tu să te prioritizezi în viața ta. Dacă ai nevoie de ajutor, insist, își cere ajutorul. Rege de spade. Învață să fii pragmatic. Scorpionul în esență este pragmatic, dar când e vorba despre ceea ce Scorpionul a reprimat, ceea ce Scorpionul cu ceea ce se sufocă Scorpionul, când e vorba despre trecut, când e vorba despre emoții adânc, nu știu, profunde, emoții profunde, Scorpionul are o mare problemă. Așadar aici, dragii mei, învățați să fiți pragmatici cu acele emoții. Nu e vorba de a fi pragmatic în general în viață, pentru că asta deja o aveți în esența voastră, e vorba despre a fi pragmatic și impunător cumva și limitativ cu ceea ce tu ai trăit, să nu te mai mențină în stări din astea dubioase, pentru că luna vine cu stări emoționale de foarte multe ori, cu stări emoționale cețoase, în care nu ne înțelegem de ce simțim, ca și cum n-am niciun motiv să mă simt trist, n-am niciun motiv să mă simt, nu știu, supărat, n-am niciun motiv să mă gândesc la trecut, însă mereu îmi vin stările astea. Sunt stări care pot arăta o stare de depresie pentru unii dintre voi, însă e ca și cum ești. Dacă tu te prioritizezi pe tine, îmbracă haina autorității în legătură cu ceea ce nu știu, tot ceea ce vine dinăuntrul tău și tot ceea ce te face să ai stări, nu știu ce îmi vine să zic, necurate, dar nu necurate gen diavol, ci necurate gen, nu știu, incertitudini, frici, acele stări de tristețe, de sufocare, nostalgiile astea din trecut pe care le-am văzut. Cam asta este ceea ce pot să spun. Fii autoritar cu propriul inconștient sau subconștient, da? Care se revarsă câteodată și nu știu, îți schimbă stările emoționale. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, da, ca întotdeauna la Scorpion, sunt multe de spus, însă mă opresc aici. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.